Sudul țării renaște din propria cenușă o credință de seamă cu lumea. Evreii ultraortodoxi și-au reconstruit sinagoga din Sighetul Marmației, loc sfânt de rugăciune pentru comunitatea hasidică. Piatra de temelie impunătoarei construcției a fost pusă de Aaron Teitelbaum, nepotul marelui rabin Joel Teitelbaum, și tot el a fost cel care a scris ultimele cuvinte din Tora, Cartea Sfântă. O echipă observatoră a pătruns în sânul comunității ultraortodoxe Satmar. Iată cum arată cea mai nouă și mai mare sinagogă din acest colț de lume. Greu de crezut că aceste imagini au fost filmate în România. E 2017, iar mulțimea asistă la așezarea pietrei de temelie a celei mai noi și a uneia dintre cele mai mari sinagogi din estul Europei. Inițiatorul a fost rabinul șef Aaron Teitelbaum, unul dintre liderii comunității Satmar. Lăcașul de cult a fost reconstruit pe ruinele vechii sinagogi ortodoxe, distruse de nemți la 1944, la câțiva pași de monumentul Holocaustului. Pentru noi, Sighetul Marmației e sinonim cu lagărul în care au murit oameni mari de stat care s-au opus comunismului. Pentru comunitatea hasidică e loc de pelerinaj și pământ sfânt. Aici își are originea dinastia Satmar, o mare comunitate de evrei ultraortodoxi, stabiliți acum în Brooklyn. Strămoșii care au dat naștere liniei Satmar sunt îngropați aici, iar pentru hasidici sunt sfinți. Deși noua clădire a sinagogii a fost gata încă din 2020, pandemia i-a ținut departe pe membrii comunității și abia în noiembrie anul trecut a fost inaugurată cum se cuvine. Un Boeing 737 Dreamliner a adus de peste ocean peste 400 de credincioși. Nimeni din afara comunității nu a trecut atunci de ușile ferecate ale lăcașului de cult. O echipă observatoră a avut zilele acestea onoarea de a păși pe pământul sfânt. Membrii comunității pot intra doar după un ritual de purificare. După ce se îmbăiază în apa de ploaie, credincioșii pot pătrunde în sala de rugăciune. Aici, într-un loc în care doar rabinul are voie să stea, e adusă Tora, Cartea Sfântă. E scoasă din seif doar în zilele de sabat și de sărbătoare. Este esența sinagogii. O sinagogă nu poate exista dacă nu are Tora. Ca să ai o Tora trebuie să fie lucrată într-un anumit fel. Adică, în cazul nostru, este vorba despre un sul din piele de vițel, de pergament, având circa 60-70 de metri lungime, pe care au fost pictate manual cele 5 cărți ale Bibliei, Pentateucul. 2 milioane de dolari a costat reconstruirea întregii sinagogi, 400.000 de dolari costă doar Tora. Realizată din aur și argint, Cartea Sfântă e ținută întotdeauna în picioare, iar în zilele mari e îmbrăcată cu acoperământul de culoare albă. Sulurile sfinte pot fi atinse doar de membrii comunității. În sinagogă există și o sală de lectură, în care hasizii studiază scrieri religioase. Elementul comun pe care îl au toate camerele din interiorul sinagogii este mezuza. Sunt niște recipienți, practic niște cilindri goi pe dinăuntru, care conțin un fragment de pergament, un fragment de sul din Tora, din Cartea Sfântă. Este o binecuvântare, ascultă Israel, Dumnezeu este unul, Dumnezeu este tare. Ascuns de ochii lumii, în spatele unor ziduri înalte, e micul cimitir în care își dorm somnul de veci fondatorii dinastiei Satmar. Construit din marmură verde, primul cavou este datat 1700. Deasupra lui câteva pietre de râu sunt semn că a fost vizitat recent de pelerini. Cea mai marcantă personalitate a dinastiei a fost Joel Teitelbaum, un rabin în fața căruia se închinau regi, un om pe care statutul l-a salvat până și din trenul care îl ducea către lagărul de la Auschwitz. În gara Budapesta a fost căutat de niște oameni ciudați, care au întrebat cine este Joel Teitelbaum și l-au rugat să coboare și cu tot respectul a fost scos de acolo și a ajuns în Elveția. A stat în Elveția nu multă vreme pentru că a urmat eliberarea, apoi a plecat și el în statul nou creatul stat Israel în 1948 și nu i-a plăcut acolo. Și atunci s-a dus în Statele Unite. În Statele Unite prosperă astăzi evrei ultraortodoxi, făuritorii sinagogii din Sighetul Marmației. Rabinul Aaron Teitelbaum este cel care le călăuzește pașii în rugăciune, un om în top 100 miliardari ai lumii. Proprietățile comunității Satmar din New York sunt estimate la multe miliarde de dolari. 15.000 de evrei trăiau pe malul Tisei înainte de al doilea război mondial. Azi în oraș abia dacă mai sunt 30 de familii. În Maramureșul istoric erau la 1940 20.000 de evrei ultraortodoxi. Azi vin doar în pelerinaj. Lumea nu trebuie să uite niciodată ce s-a întâmplat.
cu comunitatea respectivă. De când e construită sinagoga, patronii hotelurilor din oraș văd un viitor pentru afacerile lor. Primim foarte multe cereri de cazare din Statele Unite, mai ales pentru vara aceasta. Dinastia Sadmar este una dintre cele mai mari dinastii hasidice din New York. Numără azi în jur de 75.000 de membri. Sunt oameni bogați cu afaceri în aur, diamante sau construcții. Dar hainele pe care le poartă nu te lasă să-i citești ușor. Comunitatea funcționează după reguli stricte. Vorbesc idiș, sunt antisioniști feroce, își tund barba și părul într-un fel anume, resping cultura modernă și își cresc copiii departe de tehnologie.